oameni buni, ce mai faceți? Cum v-am promis, azi vom filma un unboxing, dar cu cineva special. Salute! O cheamă Rebecca și azi vom cumpăra Brawl Pass-ul. Ok, deci avem noul Brawl Pass aici, cu sărci, cu toate nebunile. Ce vrei să luăm prima dată? Pe sărci sau skin-ul pe Brock? Skin-ul. Ok, hai să-l luăm. Deci avem nou skin pe... Avem și skin-ul pe Brock, dar o să avem și Brawler-ul. O să încercăm și să îl maxăm. Ia uite, îți place? E foarte frumos. Da, facem și noi aici un screenshot, oameni buni, pentru sărgi. De sărgi. Hai să luăm și pinurile, da? Pentru el. Da. Ăsta ce pin e? Cam... Ia, pe ăsta e nervos sărgi. Am lochet. Luăm și pe ăsta. Bă, dar și ăsta e tare. Asta e mitic. Și ultimul este... e rar. Pe sărgi. Și... Cu ce vrei să începem? Să luăm banii și punctele pentru el? Bani și punctele pentru el. Bine. Prima oară nu începem cu boxurile. Da? Ca să luăm astea, cum ai zis. Așa facem. Le punem pe el? Deja putem să-i dăm un upgrade, da? Să luăm bani. Poate azi ne pică ceva, nu-i așa? Poate. Da, eu sunt cam ghinionist. Te cred că aproape cam niciodată n-ai primit un brawler. Da, n-am mai primit de mult. Și după aia vrei să deschidem Brawl Box-ul și după aia să începem cu boxurile? Da. Ia, mai punem 100 de puncte pe el. Poate azi nu chiar o să-l maxăm, dar o să-l facem de level cam mare, nu-i așa? Ia uite câte. Deci avem vreo... Câte puncte avem pe el? Stai să se pună și asta. Avem vreo 450 de puncte. Hai să luăm și acest Brawl Box. Nimic. Și hai să începem, da? Da. Cu ce începem? Cu Big Box-urile sau Mega Box-urile? Mega. Bine, hai să vedem. Primul 5, bă. Nu se poate. Nu se poate. Mai avem. 5, bă, încă o dată. Bă, nu se poate așa ceva. Ia, cred că ăsta e ultimul. Bă, încă o dată 5. Da, asta e ultimul. Ia. Hai să vedem Big Box-urile, că nu e un unboxing. Ai, mă, gadget. Nu se poate așa ceva. Nu se poate. Bă. Pentru sărgi. Nimic. Doamne. Tu vezi cât de n-am luat nimic? Nimica n-am luat. O, Domnului. Ia, hai să încercăm să-l maxăm, da? Da. Deci, oameni buni, azi încercăm să-l facem de level 6. Și ce mai avem noi? Mai avem și gadget pe el primul. Ăla Planao. Planao rău e. Vrei să maxăm pe Poco sau să mai păstrăm bani, să încercăm altă dată să-l maxăm pe Sărgi? Vrei să... Hai să facem bani. Bine, am vreo 1000 nu știu cât. Dar hai să o păstrăm, da? Da. Bă, zic că ăsta merită. Ia-te. Hai să vedem ce pinuri avem noi pe el. Cu ce pinuri jucăm.
Bă, sincer, ăsta e cam șmecher. Dar și ăsta mitic, bă. O să-l luăm pe ăsta. Și acum îl avem, da? Bă, la Ochelari. cam așa arată. Deci îl avem de Power 6, oameni buni. Vedeți cât de OP o să fim. Cam cred că o să mai muncesc pentru el să-i pun puncte, nu așa? În unboxing-ul viitor o să strâng pentru Surge, înțelegi? Unboxing. Deci în unboxing-ul viitor încercăm să-l maxăm, da? Nu mai zi unboxing, că nu știu să zic. Da, eu îi zic unboxing, înțelegi? Că așa se zice. Nu neapărat să... Nu contează cum zici. Atâta timp trebuie să știi. Atâta timp cât... Oricum, în cel viitor o să... Știi, în cel viitor că o să mai deschidem și atunci o să-l maxăm, da? Da. Încercăm, nu neapărat să-l maxăm, dar să încercăm, merită, vă zic, că ăsta e foarte bun. Da. Na. Ne-am dat primul upgrade. De Surge îți dă pe merciuri upgrade-uri. Vrei să vezi? Iate. Bum. Bă, m-a omorât. Nu se poate. Bun, nu se poate. Plus 4. Ai plus 4 trofee. Asta e. Nu contează. Ia, avem și alte misiuni, bă, la care le-am dat. Deci avem toate misiunile. Uite câte avem acum. Deci avem chiar foarte multe, nu așa? Da. Eu nu o să facem. O să jucăm, deci avem de Power 6. În cel viitor o să-l avem pe Surge Max Saft, nu așa? O să... Oameni buni, ăsta e cel mai bun brawler care avea șansă de legendară. Înțelegi? Bum. Ne. Nu s-aude nimic, oameni buni, n-auziți nimic. Da, oameni buni, să știți că Surge e foarte, foarte bună. Cred că o să dăm un mes și cu skin-ul pe Brock, nu așa? Deci ăla... Îmi place Super Ranger Brock, mai ales că e primul meu skin. Hop. Am făcut pe Barley. Hop. Ne, avem sabia. Pum! Iete. Asta e sabia, dar dacă dăm într-unul, fac 3 hituri. Înțelegi? Unde sunteți? Deci pe Surge îl vreau maxat. Nu cer foarte multe ca să-l am maxat. Nu așa? Nu De una. Ha. He? Te bați? Na. Bum. De fapt, ni l-am dat degeaba. Hop! Am câștigat meciul locul 1. Surge Protector. Îmi plac ochelarii. Da, dar tu știi cum arăta skin-ul? Skin-ul ăla era blană rău. Da. Deci vrei să ți-l arăt? Oh my god, câte de le-am dat. Deja avem vreo 300 de de-astea. Deci, uite cum arată, dar vezi că skin-ul pe Surge nu l-am. Stai un pic, nu. Iate, uite cum arată skin-ul pe Surge. Asta e cool rău. Da, dar n-am cum să-l iau, că n-am cum să muncesc foarte mult. Vrei să luăm un skin sau să ne păstrăm gemurile pentru cel viitor? Bă, eu zic să mai păstrăm gemurile, că nu se știe când o să avem nevoie de ele și nu o să avem. Da. Ai dreptate. Poate până atunci, poate în Brawl Pass-ul viitor fac 200. Asta ar fi fain, că ai putea să ții ceva. Sau poate faci infinite. N-am cum, mă rog. Acum hai să luăm și noi un pic pe Brock, ia uite ce are Alex pe Brock, ia-te. Asta e cool. Vrei să-l upgradăm, să-l facem de Power 7 sau să lăsăm banii pentru Surge? Eu zic să nu faci pe să fie la levelul sau ce zici tu, cuvântul interzis, cifra
știu cum să Să-l facem pe Sergi de power foarte mare, va trebui să se bage Brawl Pass viitor. Adică în ăla viitor îl avem maxat. Așa? Oh, Măcar în ăla viitor. Dar știi de ce nu ai aplicat doar un gadget? de ce? Pentru că s-a băgat un gadget nou pe primul și îți dai seama că eu aveam de mult power 10 și da. Și eu l-aveam maxat și îmi trebuia gadgetul, înțelegi? Și mi-a picat din boc. Bă, da, și ăștia plană rău la joc. Bă, da, pe ăștia nu mă las în pace. Bum. Ne. Blană. Brocul nu prea știu să joc. Ca Broc. Și nu prea o să mai jucăm Broc. Alex? Da. O întrebare. Te vizionează oamenii? Nu, tot îmi vine. Și vrei să jucăm și cu el primul cu gadgetul ăla nou? Da. Dar le facem trolla oameni. Da. Facem trolla unii, da. Blană, o să-i Cui le facem troll? Deci, uite, cu gadgetul ăsta, dacă ei sunt în cercul meu, stai să verific. Da. Nete. Bum! Ai văzut? Da. Bum! Iete! Bum! Bă, n-ai venit. Ei, ne dau gol. Nu e bine, nu-i frumos, dar ne-au dat. Poate fac și o misiune pe... Hep! Bă! Bă! Încercăm să-l câștigăm? Da. Nu neapărat să-l câștigăm, dar... Omoară roșul. Oameni buni, după ce terminăm... Cam atât a fost cu acest episod. Să dați like la video. Deci am băgat niște bani. Recunosc că am băgat 1.000.000. 1.000.000 am băgat, oameni buni. Vă rog să dați vreo 100 de like-uri dacă... Eu aș zice 100.000. Sau măcar un like acolo. Să mă susțineți și pe mine că am băgat bani. Am băgat bani. Măcar să puneți multe like-uri. Da, că Rebecca vrea mai multe. Eu vreau unul măcar. Păi normal că mă uit la alți youtuberi, ăștia 1699. Da, pentru că eu sunt un youtuber din 2019. Și cam atât a fost cu acest episod. Dați like, să știți că am cam băgat și eu niște bani așa pentru voi. Și pentru voi am băgat și eu niște bani. Și cam atât a fost cu acest episod. Să dați like, să vă abonați. Și acum... Și să apăsați coploțelul. Doamne, acum putem să ne punem numele Curcubeu, oameni buni. Uitați cum o să-l avem de acum. Alex, zi? Doar că am... Curcubeu. Ok, hai, pa, oameni buni. Pa!